Dragă Dumnezeu, îți mulțumesc pentru această zi de miercuri și pentru toate binecuvântările pe care le-ai răspândit asupra vieții mele. Astăzi vin în fața ta cu o inimă umilită și cer iertare pentru greșelile mele. Îți cer iertare pentru orice gând, cuvânt sau faptă care a adus durere sau tristețe în viața celor din jurul meu. Îmi dau seama că am greșit și îmi asum responsabilitatea pentru acțiunile mele. Te rog să-mi acorzi iertare și să mă ajut să învăț din aceste greșeli, să devin o persoană mai bună și să nu repet aceleași erori. În această zi, Doamne, te rog să-mi umpli inima cu nădejde și încredere în Tine. Știu că Tu ești puternic și că poți face minuni în viața mea. Îți încredințez toate îngrijorările și fricile mele, știind că Tu vei avea grijă de ele. Te rog să-mi oferi puterea și înțelepciunea de a face față provocărilor zilei și să mă îndrum pe calea cea dreaptă. Îți mulțumesc, Doamne, pentru bucuria pe care o aduci în viața mea. Îți mulțumesc pentru dragostea și harul Tău desăvârșit. Te rog să-mi revelezi frumusețea și bucuria în lucrurile mici și să-mi deschizi inima către binecuvântările pe care le-ai pregătit pentru mine astăzi. Ajută-mă să rămân recunoscător și să mă bucur de fiecare binecuvântare pe care o primesc de la Tine. Îți încredințez această zi, Doamne, și toate nevoile și dorințele mele. Îți cer să mă conduci și să mă călăuzești în tot ceea ce fac astăzi, pentru a aduce slavă și onoare numelui Tău. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Îți mulțumesc că ai rămas cu mine până la sfârșit. Am creat acest canal cu dragostea și dorința de a aduce lumină și speranță în viața ta. Slavă lui Dumnezeu pentru fiecare clipă trăită pe acest pământ. Dacă nu te-ai abonat încă la canalul Taina Credinței, te rog să apeși pe iconița din mijloc. Rămâi și ascultă în continuare cea mai vizualizată rugăciune sau cea mai recentă, ce le-am pregătit pentru tine. Împărtășește videoclipurile noastre cu cei dragi. Poate există cineva care are nevoie de o rugăciune sau de o încurajare în această zi.